Foarte multă lume face o greșeală esențială atunci când se raportează la Renault. Nu știu exact din ce motiv multă lume subestimează brandul francez. Și din punctul meu de vedere asta este o greșeală letală. De ce? Pentru că de-a lungul a aproape 100 de ani Renault a evoluat și inovat în continuu. Și o dovadă vie este mașina pe care o să vă prezint astăzi, care provine din modelul din spatele meu. Ce vedeți în spatele meu este un Renault 16, lansat în 1965 și la acel moment Renault 16 scria istorie, fiind primul model care putea fi descris după normele de astăzi ca un MPV. Era o mașină super practică, vedeți forma portbagajului, avea un apartament diferit pe stânga și pe dreapta, avea foarte multe chestii inovative la bord care o făceau o mașină extrem de practică. Și mașina asta s-a dovedit a fi providențială pentru Renault, pentru că a născut un întreg șir de alte modele de-a lungul timpului. Din ea au provenit Espace, a provenit Scenic și așa mai departe. Și tot din ea provine mașina pe care o să o vedeți astăzi. Renault Symbioz. De foarte multe ori în filmările mele am spus că pentru a ne ști viitorul trebuie să știm de unde am plecat. Și vreau să vorbesc puțin despre Renault 16 pentru că nu e o mașină pe care să o treci foarte ușor cu vederea. Vă spuneam că avantajele ei veneau în primul rând pe partea de practicalitate. Ce vedeți aici este modelul TX lansat în 73, care era cel mai avansat, să spunem așa. Și uitați cam cât spațiu aveți aici, nu știu exact câți litri, dar mașina era impresionantă din punct de vedere al capacității de a depozita lucruri. Și vă spuneam că apartamentul este diferit. O să vă arăt imediat cum, da? Uitați aici ce distanță am între ușă și aripă. Și că venim în spate, diferența, da? Mai mult decât atât avem aici un spoiler, partea de sus a acoperișului, care spunea faptul că mașina asta era și destul de rapidă, 175 de km pe oră era viteza maximă, grație unui motor de 1,6 litri, 1,65 cu 93 de cai putere. Inovațiile nu erau doar pe parte de design și practicalitate, erau și pe parte tehnică. Asta pentru toți cei care spun că domnule Renault nu a inovat. Ba, a inovat foarte mult. Uitați-vă la ce se întâmplă aici. Nu știu dacă puteți să vă dați seama foarte bine, dar motorul este împins foarte mult în spate pentru a echilibra cele două punți, iar cutia de viteză este poziționată practic în față, tocmai pentru a face mașina cât mai bine echilibrată. Inclusiv roata de rezervă nu e în portbagaj, este aici în față din aceleași motive. Inovațiile însă nu se termină acolo. Dacă te urci în mașină, s-ar putea să observi câteva lucruri, pentru că mașina avea cutia de viteze în fața motorului, schimbătorul de viteze, puteți să-l vedeți, era aici, pentru că traseul era mult mai simplu de făcut în acest fel decât să-l tragi pe jos și atunci se elibera toată această zonă din partea din față. Ulterior, Renault 16 avea să câștige premiul Mașina Anului pentru prima oară pentru Renault în 1966 și de acolo pornea povestea de succes a mașinilor precum Espace, precum cum vă spuneam, Scenic. Iar astăzi, în spatele meu se află continuatorul spiritual al acestor mașini. Se numește Renault Symbioz și este o mașină care fix asta își propune să ofere, exact cum sugerează și numele. O simbioză a oamenilor cu mașina. Este al patrulea model în segmentul C al celor de la Renault. Da, este o mașină care evoluează în segmentul C, chiar dacă, o să vă spun imediat, platforma folosită este CMFB, aceeași cu cea a lui Captur. Dar este o mașină care își propune să aibă cel mai mic TCO din segment, adică Total Cost of Ownership. Acesta include achiziționarea mașinii, mentenanța ei și exploatarea ei. Deci, Renault Symbioz a fost gândit să fie, în primul rând, eficient din toate punctele de vedere și să ofere cât mai mult spațiu, the biggest bang for the buck, cum zic americanii, într-o platformă extrem de compactă. Pentru că, așa cum vă spuneam, mașina este construită pe platforma CMFB și este frate cu Capturul, o să observați că designul în zona frontală este foarte similar cu Captur facelift și personal mi se pare că Renault, cel puțin în ultimii ani, au avut hit după hit
pe parte de design. În partea de jos aici avem grilele pentru răcirea motorului termic din spate, pentru că da, aici avem un motor termic, nu vorbim de o mașină pur electrică. Este vorba de un e-tech full hybrid, adică fix același tren de rulare pe care îl găsim pe foarte multe alte modele Renault, cu motorul de 1.6 atmosferic, ajutat de alte două motoare electrice și cutia multimodală cu 145 de cai în total. Dar ce voiam să vă subliniez este tridimensionalitatea acestui bot, care este foarte greu de filmat, da? Imaginea, video fiind prin definiție 2D, dar personal vă pot spune că atunci când te uiți la ea arată foarte bine. Avem luminile de rulare pe timp de zi pe lateral, care sunt practic, cum ne-a explicat designerul astăzi, sigla Renault tăiată în jumătate și apoi pusă în colțuri opuse. Da? Deci dacă tai sigla Renault și iei jumătatea din partea dreaptă și o pui în stânga, o să observi care forma acestei lumini de rulare pe timp de zi. Mașina va avea toate tehnologiile pe care le are și Captur, respectiv faruri adaptive LED, sisteme de siguranță active și așa mai departe, chestii care au devenit de acum normă în industrie pentru foarte mulți producători. Din lateral, important de menționat este faptul că mașina asta este mai mare decât un Captur. Asta este și ideea, are 4,41 m și, conform celor de la Renault, se încadrează în gamă între Captur și Austral. Deci mașina asta este practic, din câte reușesc eu să-mi dau seama, un Captur mai practic, dar în același timp nu la fel de costisitor ca un Austral. Este perfectă pentru o familie care își dorește un crossover care să fie spațios. Cum vă spuneam, își găsește originile în spatele acestui perete la Renault 16, la Espace, la Scenic. Ăsta este scopul principal al acestei mașini. Și uitați-vă și în spate cât de bine arată, da? Cu aceste stopuri tridimensionale care arată impecabil în persoană, în metal, dacă vreți, și mi-e foarte greu să le transmit pe cameră. Da? Numele Symbioz aici în spate. Vom avea 3 niveluri de echipare cu diferențe destul de mari între ele și marele truc de petrecere al lui Symbioz va fi portbagajul, care, conform oficialilor Renault, este cel mai mare din segment. Ce înseamnă asta? Văd că cineva s-a jucat deja aici. Asta este acoperitoarea de la portbagaj. O să o dau jos. Ce înseamnă asta? Înseamnă că aici, exact în configurația asta, da? Deci măsurat până la buza acoperitorii portbagajului, inclusiv cu spațiul de dedesubt, care este destul de generos, aici avem 492 de litri. Destul de mult. Gândiți-vă că foarte mulți români vor umple mașina până sus și vor câștiga încă vreo 150 de litri pe puțin. Da, și mai avem aici să trecem mai departe, mai avem și aici un spațiu de stocare pentru mărunții și trusă medicală, extintor și așa mai departe, astfel încât să nu-ți ocupe loc în această zonă. Bun, dar dacă culisezi bancheta spate mai în față, și o să facem asta acum, bancheta spate culisează până la 16 cm în față. Dacă culisezi bancheta spate mai în față, ajungi la un total de 624 de litri. Cu 624 de litri ar trebui să ai loc cam pentru absolut orice aici în spate, în limitele raționalului, să spunem. Pentru că știu că veți fi unii dintre voi cârcotași în comentarii și veți spune că eu vreau să bag jumate de casă în mașină. Dar haideți să vedem cum se prezintă și interiorul. Avem aceleași materiale precum ai găsi și pe Captur. Deci plasticul acesta, bineînțeles, putea fi mai bun. Aici avem finisaj din material textil, piele sintetică aici pe ușă și cusături contrastante. Îmi place foarte mult cum e finisată mașina. Mi se pare că are materiale, ok, nu sunt luxoase, dar sunt de calitate, care vor rezista foarte bine de-a lungul timpului, care e și ideea acestei mașini, care este gândită în primul rând pentru familii. Și mai ales dacă ai o familie cu copii mici, știi foarte bine că vor distruge tot în jurul lor, nu le pasă de nimic și atunci, da, ai materiale rezistente care poate că nu sunt cele mai moi din industrie. Scaunele au prindere ISOFIX aici în spate, în cazul în care ai copii chiar foarte, foarte mici și trebuie să prinzi scaun de copil. Portul USB Type-C și încă o priză de 12 V. Hai să vedem cum stăm aici. Vă spun de pe acum că nu mi-am reglat scaunul în poziția mea confortabilă la condus. Cred că e chiar un pic mai în spate și totuși am loc la genunchi. La cap,
Nu e foarte mult loc, dar aici avem acoperișul opțional cu sticlă electrocromatică. Practic aceasta o să se deschidă și o să se închidă în funcție de nevoile tale de soare, să spunem. În momentul acesta este închisă. Aici avem nivelul de echipare Esprit Alpin, așa cum vă puteți da seama după inscripțiile de pe scaun cu suturile contrastante de care vă spuneam mai devreme, dar și după inscripția de pe praguri și de pe preșuri, care, apropo, vine și cu aceste jante cu design unic pe 19 inch, dar poți să-ți cumperi și jante pe 18 și, bineînțeles, sigla Esprit Alpin aici. Dar despre nivelul de echipare o să aflăm mai multe mai târziu, când o să avem și prețurile pentru piața din România. Deocamdată nu le avem. Și vreau să verific așa un pic materiale. La fel, aici avem un plastic destul de dur, dar din punctul meu de vedere asta este soluția optimă pentru o mașină care se vrea a fi și totuși într-un anumit buget. Da? Pentru că vă spun de pe acum, dacă din punct de vedere al dimensiunilor este poziționat între Captur și Austral, exact la fel se va întâmpla și pe partea de prețuri. Trebuie să vedem dacă mai aproape de Austral sau mai aproape de Captur. Și iată-ne și la bordul noului Renault Symbioz. Da, seamănă foarte mult cu ce vezi pe Captur și asemănarea, să știți că nu este accidentală, dar ai câteva lucruri în plus. În primul rând avem un nou instrumentar de bord digital, aici în fața mea, care arată wow și se mișcă foarte bine, animațiile sunt foarte fluide, îmi place foarte mult cum arată. Avem și Google Maps proiectat pe el, da? Pentru că aici avem noul sistem de operare al celor de la Renault, OpenR Link, care folosește tehnologie Google, așa cum v-am mai arătat pe foarte multe mașini, și are undeva la 50 de aplicații deja disponibile pentru instalare direct la bordul mașinii. Aceasta, bineînțeles, va avea o cartelă SIM la bord cu conectivitate la internet, care îți permite să nu mai fie nevoie să conectezi telefonul tot timpul la mașină. Te-ai logat cu contul Google, ai Waze, ai Google Maps, ai totul inclus deja aici, inclusiv aplicații de streaming, Spotify, browser și așa mai departe. Și uitați-vă cât de bine arată acest instrumentar de bord. Mi se pare că foarte mulți ar avea ce să învețe de aici, sincer. Da, nu prea pot să pornesc mașina în momentul de față, e într-un mod demo, dar arată foarte, foarte bine. Și nu știu de ce este meniu în germană, probabil ceva jurnaliști germani s-au jucat cu mașina înainte. Volanul, iarăși, reinterpretat, similar cu ce vedeam pe Captur. S-a modificat zona aceasta centrală, avem sigla nouă, îmi place foarte mult cum arată, se simte foarte bine pielea de pe el, cu sături contrastante, iarăși în culorile Franței. Și pe această mașină, pe Symbioz, poți să-ți cumperi sistemul audio Harman Kardon, ceva ce pe Captur nu este disponibil. Bordul este îmbrăcat într-un plastic moale în partea de sus. Aici avem un trim care imită aluminiul satinat și material textil aici în partea de jos. Și pentru că trenul de rulare este un e-tech multimodal, avem același schimbător pe care l-am văzut pe cam toate mașinile cu acest tren, cu această motorizare. În continuare avem butoane fizice aici în partea de jos a ecranului, ceva ce îmi place foarte mult. Și da, știu că unii dintre voi nu sunteți fanii orientării verticale a ecranelor din mașini, dar mie nu mi se pare nimic greșit în asta. Avem și butoane fizice în partea de sus, da? Nimic nu s-a schimbat aici. Și vă vorbeam mai devreme de acest acoperiș. Aici avem probabil cea mai impresionantă bucățică de tehnologie de pe mașina aceasta. E o tehnologie care a fost introdusă și pe alte modele Renault înainte, dar pe care eu nu am experimentat-o în persoană până acum. Și se numește Solar Bay. Este acoperișul transparent de care vă spuneam mai devreme, care poate fi controlat din acest buton, care în mod normal ar fi fost folosit pentru trapă, și are mai multe modalități prin care îl poți folosi. Poți deschide doar partea din față, da? Și devine complet transparent, folosește sticlă electrocromatică și poți să-l deschizi și până în spate. Dar îmi place foarte mult animația aceasta atunci când decizi cât de mult să îl deschizi. Arată absolutamente superb și până acum nu l-am testat, nu l-a testat nimeni. O să vedem la vară cât de capabil e să țină razele solare la îndepărtare și să mențină interiorul acestei mașini răcoros în zilele caniculare. Încă o chestie despre care am aflat recent despre această mașină ține de partea de condus. Pe modelele Renault știm foarte mulți că aveam până acum un Eco Assistant, adică o parte a sistemului de infotainment care spunea cam cât de eficient conduce. Acum avem și un safety score, un safety assistant, care monitorizează viteza, distanța pe care o păstrezi față de mașina din față și traiectoria ta pe benzi, astfel încât îți calculează un score și la sfârșitul zilei îți dă notă de trecere sau nu, în funcție de cum ai condus.
Per total, interiorul lui Renault Symbioz mi s-a părut unul foarte tehnologizat, în pas cu vremurile și cu siguranță demn de anul 2024. Din punctul meu de vedere, este evident faptul că Renault și-a studiat foarte bine clienții, a avut grijă să le ofere exact ce își doresc și a făcut un mix foarte bun între calitatea materialelor și a finisajelor și a îmbinărilor și tehnologie și preț. Sigur, deocamdată nu știm prețul, dar după cum arată lucrurile, Symbioz se poate profila ca o alternativă mai accesibilă în fața mai popularului și mai scumpului Renault Austral. Momentan avem la dispoziție o singură motorizare, însă cea hibridă de care am menționat mai devreme, dar cei de la Renault au lăsat să se înțeleagă faptul că e posibil ca în viitor să vedem și alte alternative. Așa cum vă spuneam, pentru început, cei de la Renault ne-au spus că pe mașina asta vom găsi doar această motorizare. Este un e-Tech de 145 de cai, motorizare pe care am văzut-o pe foarte multe modele Renault și Dacia până acum, cu 140 sau 145 de cai. Adică vorbim de un motor de 1.6 aspirat, ajutat de două motoare electrice, care folosesc o cutie multimodală cu până la 15 diferite moduri de a combina treptele de viteză. Cutia are practic 4 trepte pentru motorul termic și încă 2 pentru cel electric de tracțiune. Deocamdată nu știm în cât timp va face 100 de kilometri, dar ni s-a comunicat faptul că consumul de combustibil conform WLTP mix va fi 4,6 litri la 100 de kilometri și bineînțeles cei de la Renault spun că vei conduce până la 80% din timp electric prin oraș și autonomia mașinii la un consum mix de 4,6 litri la 100 de km ar trebui să fie de peste 1000 de km. Asta vom vedea când vom ajunge în țară și vom testa mașina în traficul bucureștean și bineînțeles pe autostradă și așa mai departe. Cel mai important lucru însă cu privire la mașina asta este faptul că în ciuda creșterii destul de generoase a dimensiunilor, reușește să păstreze o greutate foarte redusă. Avem și o baterie destul de generoasă la bordul ei, avem un tren de rulare hibrid și totuși greutatea totală a lui Symbioz este de 1500 de kg. De asta probabil Renault se și laudă cu acel consum de 4,6 litri pe care cu siguranță o să-l supunem celor mai riguroase teste. Până una alta, sigur veți fi curioși de preț și când puteți să cumpărați mașina asta. Ei bine, deocamdată, la momentul filmării, nu avem date în acest sens. V-am spus deja, poziționarea este între Captur și Austral. Așa că mă aștept ca și prețurile să fie tot între Captur și Austral. Mai aproape de Captur sau de Austral rămâne să vedem. Cert este că ne așteptăm ca noul Symbioz să ajungă în România spre sfârșitul anului, în toamnă. Iarăși nu avem o dată oficială în acest sens și la acel moment, bineînțeles, o să facem și o analiză de preț, o să-l comparăm cu rivalii și, bineînțeles, o să-l și conducem ca să vedem dacă se ridică la înălțimea așteptărilor. Până una alta, eu sunt Gabriel, voi v-ați uitat la Cuși despre mașini, suntem aici la Paris și până data viitoare vă urez să vă hrăniți pasiunile ca de obicei.